Cât de inspirat a fost în această perioadă pictorul Constantin Botezat, aflăm chiar de la el în continuare. N-am mai vorbit de mult și suntem curioși să aflăm ce mai face, cum o duce și cum se simte. Constantin, bună seara! Salutare! Salutare! Mă bucur foarte mult să te revăd. Și eu mă bucur mult, Constantin. Ești la Londra acum? Exact. Deja sunt aici de 3 luni. De fapt, pandemia m-a prins acasă, deci am stat pentru 5 luni împreună cu familia mea și apoi când am avut șansa, deci am revenit. Și acum sunt aici la Londra. Cum a fost, Constantin, pentru tine perioada aceasta și dacă ai avut suficient, cum să zic eu, calmitate spirituală să și creezi? Definitiv e un capitol nou pentru toți. Și, de fapt, eu organizasem câteva evenimente importante pentru luna aprilie și pentru luna mai. Deci organizasem și o expoziție în Japonia, deci aveam deja totul procurat, deci totul era organizat și am amânat toate aceste evenimente. Și deja am fost în poziția deci, de a rămâne acasă și am stat împreună cu familia mea. Dar sunt foarte recunoscător pentru acest timp, pentru că nu mai petrecusem acest timp îndelungat acasă din 2014, deci nu avusem această șansă și mereu eram în deplasări, mereu călătoream, mereu organizam ceva evenimente și nu prea aveam șansă să stau cu ai mei. Dar sunt foarte recunoscător pentru acea pauză. Și timp de acele 5 luni, sigur că am fost foarte activ și am reușit și să pictez și să desenez. Chiar m-am întors la pictura de șapalet, pentru că am luat o pauză timp de 1 an, 2, de când nu mai pictasem. Și având această șansă, deci am revenit la pictura de șapalet și în continuare am creat grafici și la fel am început să creez și grafici digitale, deci arte digitală, ce e un pas nou pentru mine și sunt foarte încântat să merg pe acest traseu la fel. Nu mă miră nimic din ce ne povestești, Constantin. Te știam dintotdeauna, te-am știut întotdeauna un tânăr foarte activ care găsește tot timpul soluții pentru probleme. Ai avut și câteva expoziții chiar recent, cel puțin în Turcia, așa am înțeles. Exact. Cea mai recentă expoziție a avut loc luna trecută în Turcia și a fost o expoziție colectivă. Deci lucrarea mea a ajuns în cadrul acelei expoziții în urma unui concurs. Pentru că în timpul verii avusem foarte mult timp liber și probabil am participat la cel puțin 20 de concursuri internaționale și acum de fapt vin toate aceste răspunsuri, deci acum strâng roadele în urma muncii depuse în timpul verii. Și astfel deci am ajuns și am expus în Turcia. Sigur că nu am fost prezent, dar sper că următoarea expoziție, deci probabil va avea loc pe 7 noiembrie aici la Londra și sunt foarte entuziasmat să fiu prezent și sper să avem parte de un eveniment frumos. Sigur că va fi foarte ciudat și foarte diferit, dar e un capitol nou pentru toată lumea și acum cred că responsabilitatea noastră este să fim cât mai optimiști, să ne susținem reciproc și cu siguranță vom depăși această etapă la fel. Constantin, în această perioadă foarte multe galerii de artă, muzee, chiar s-au repoziționat, să zic așa, au încercat să găsească soluții pentru problema aceasta prin care trecem cu toții. Foarte multe instituții de artă și-au creat sau poate și-au updatat și și-au dezvoltat foarte mult site-urile și platformele online. Astăzi putem să vizităm muzee și galerii de artă doar cu un singur click. Cât de bine și frumos este această tehnică, pentru că tehnologia ne acaparează tot mai mult. Cum simți tu lucrurile din perspectiva ta de artist? Cred că este o necesitate acum și de fapt observasem această trecere și înainte de 2020, să zic. Deci pentru că toate aceste tehnologii se dezvoltă și în același timp toți artiștii încearcă să aibă acces la cât mai mulți oameni, deci la cât mai mulți cumpărători, să zicem. Din acest motiv a fost o necesitate să trecem online și începând cu 2014, să zic. Dar acum, deci probabil este o necesitate și mai puternică pentru toți artiștii și pentru oricare persoană care are o afacere. Deci cred că acesta este un pas care deja va fi o normalitate în curând. Deci toată lumea trece online. Dar cred că este bine și așa. Deci faza că avem
oricum o galerie super, super mare, deci avem mai mulți artiști, mai multă informație și cred că pe acest drum putem găsi un artist sau o galerie care, de fapt, ne va place mai mult sau în cadrul căruia putem găsi lucrări care nu ne place sau care dorim să le procurăm. Constantin, dar cât de important este pentru tine, ca artist, să ții cumva legătura, să menții legătura cu publicul tău? Să vorbești cu oamenii, să-i cunoști, să-i întrebi ce părere au despre lucrările tale? Exact. Mie sigur îmi plac evenimentele deci pe viu, îmi plac expozițiile și vernisajele și îmi plac să invit oameni și să-i cunosc istoriile lor, deci îmi place acest contact pe viu. Dar deja voi accepta această eră, această lume nouă. Dar sperăm în timp, deci probabil într-un an, doi, deja cred că vom fi siguri și vom putea organiza și pe viu evenimente. Dar cred că această întâlnire cu publicul pe viu cred că ne motivează și ne inspiră cu mult mai mult pentru a crea și pentru a lucra asupra dorințelor și asupra scopurilor noastre. Total de acord cu ceea ce spui, Constantin. Într-adevăr, avem senzația că nimic nu poate să înlocuiască acea comunicare față în față. Avem nevoie să ne simțim unii pe ceilalți, să ne simțim energia. Și, apropo de energie, ia povestește-ne un pic despre atmosfera și energia din cadrul unui festival de film din Londra. Am văzut noi niște fotografii cu cele mai mari celebrități din lume. E un eveniment care a avut loc înainte să înceapă toată nebunia. Spune-ne un pic despre acel festival de film. Exact, deci înaintea pandemiei deci eram foarte activ și mergeam la foarte multe evenimente și în perioada aceea deci îmi desfășuram un internship în cadrul unei reviste și aveam acces foarte liber la diverse evenimente precum Săptămâna Modei la Londra sau Festivalul de Film și prin intermediul acelei instituții deci am reușit și am ajuns să fiu prezent și să ajung la câteva evenimente foarte importante care sunt apreciate internațional și am fost la premierele câtorva filme foarte, foarte frumoase și am avut această șansă să cunosc foarte mulți actori, precum Leonardo DiCaprio, Brad Pitt, regizorul Tarantino, Angelina Jolie, deci am avut șansa să-i cunosc pe acești actori minunați, pe care îi admir foarte mult și care mă inspiră mult prin creațiile lor și prin munca pe care o depun zilnic. Ce frumos! Ai deja un program pentru perioada următoare? Ai idee unde ai putea să mergi, unde ai putea să te deplasezi, în ce orașe, în ce țări pentru alte evenimente și expoziții? Pentru evenimente și expoziții, probabil voi fi cât mai focalizat acum aici, la Londra. Nu sunt sigur că voi călători sau voi avea o aventură în curând din cauza izolării, deci trebuie să stau izolat 2 săptămâni în oricare țară, practic, în care merg și la fel 2 săptămâni izolat atunci când revin și din acest motiv prefer să fiu focalizat asupra activităților mele aici la Londra. Dar sigur că deci explor lucruri noi mereu. Am început să lucrez chiar zilnic asupra ilustrațiilor, deci asupra arte digitale, chiar și am atras atenția câtorva clienți și acum am desfășor un internship în calitate de ilustrator pentru o firmă și lucrez pentru o aplicație care sper să fie lansată la începutul anului viitor. Deci încerc să fiu cât mai activ aici și încerc cumva să aduc o schimbare spre bine în comunitatea mea de aici, pe care o am. Constantin, te felicităm pentru tot ceea ce reușești să faci. O ultimă întrebare legată de expozițiile de caritate în care te implici, pentru că și acesta este un subiect față de care tu manifesti un interes sporit. Exact. Cred că e foarte important să ne susținem reciproc și ultimul eveniment de caritate pe care l-am organizat, deci a fost în cadrul Festivalul Talentelor, organizat de către diaspora noastră. În spatele acelui eveniment a stat, de fapt, 2 oameni minunați pe care îi apreciez și respect enorm de mult. E vorba de Vadim Țurcanu și Ana Daud, care m-au invitat la acel eveniment și împreună cu alți basarabeni, deci 4 artiști, am decis să organizăm o expoziție în scop caritabil pentru a susține o familie din Republica Moldova.
și am încercat deci, să-i unesc pe toți ai noștri și să facem ceva frumos împreună. Și sper să-i motivăm și pe alții și pas cu pas deci vom schimba lucrurile din loc. Deci vom mișca aceste lucruri spre bine. Constantin, îți mulțumim mult încă o dată. M-am bucurat mult să te văd. Succes în tot ceea ce îți propui să faci. Vreau să știi că chiar ești un exemplu și o sursă de inspirație, pentru că ai reușit să construiești lucruri frumoase și importante până acum și să știi că avem așteptări mari de la tine. Mersi frumos, apreciez foarte mult susținerea dumneavoastră și mulțumesc foarte mult pentru invitația. Îți mulțumim și noi, Constantin, te îmbrățișăm de aici, de la Chișinău și îți dorim numai bine. Mersi frumos!